Hristos a înviat. Iubiți credincioși, oricâte lucruri frumoase am citi, oricâte lucruri frumoase am ști, cel mai important ar fi pentru noi ca măcar în ziua de astăzi, care ne-a rânduit Dumnezeu să o începem în biserică, pentru că nu avem multe zile în an în care începem zilele în biserică. Măcar pentru această zi spuneam să încercăm să trecem dincolo de șabloane. Am citit tot felul de lucruri care mai de care, mai teoretice. Și întotdeauna învățătura cea mai bună este aceea pe care ai vrea să o primești de la cineva care nu ți-o dă. V-am spus și altădată, toată viața m-am străduit să fiu ceea ce n-am avut. Să fiu profesorul pe care nu l-am avut, pentru că pe vremea noastră, nu puteai să întrebi un profesor absolut nimic din ceea ce nu era în manual, nici nu-ți răspundea de adminteri dacă nu-i răspundeai așa ca după carte. Și m-am străduit să fiu eu profesorul pe care nu l-am avut. Să fiu colegul pe care nu l-am avut, care să mă îngăduie și așa mai departe. Ei, și aș vrea acum să fiu ceea ce nu am citit pe nicăieri. Pentru că nu e de citit, e de făcut. Mergând acum spre casele noastre, când ajungem acasă, v-am mai spus și altă dată, e o temă predilectă pentru mine, începe războiul. Războiul nevăzut începe de la lucruri extraordinar de simple. De la cum ți-ai așezat pantofii, că e unul în spatele celuilalt, în loc să fie unul lângă celălalt, cum ai dat fața de masă într-o parte și ți-ai dat seama că trebuie să o pui înapoi, ai tăiat pâine și au căzut două frimituri pe jos, astea sunt lucruri firești. Acum e vorba că a mai intervenit un aspect extraordinar, cojile de ou, care, bineînțeles, trebuie să fie într-un anumit loc, dăm cu mătura și înainte și după ce am curățat ou și așa mai departe. Deci războiul cel nevăzut este pe noi, fraților, nu e jihad, nu e nimica, e pe noi războiul. Dar în acest război, să vă spun că sunt niște date pe care trebuie să le știm concret. Acum să tot declarăm că te iubesc, că facem, că dregem, plănuim, e egal cu zero. V-am spus și altă dată și îmi place foarte mult să vă repet lucrul acesta. În dimineața aceasta, prima cafea pe care o servim celuilalt, să se însoțească de gestul de la sfârșit de a spăla ceașca. Punct. Asta este declarația de dragoste cea mai importantă. Pentru că de la această declarație faptică, nu așa spusă, se așteaptă de către celălalt să se continue. Și se gândește, poate data viitoare când intră în casă o să fie mai atent cu pantofii, o să fie mai atent cu fața de masă, mai atent cu frimiturile, cu cojile de ou. Știți, deja se induce o anumită stare de grijă. Despre această stare de grijă vreau să vă spun numai două, trei cuvinte în dimineața aceasta. Știu că sunteți pregătiți acum numai cu gândul pe la miel. Cred că atunci când veneam pe mijlocul noastră și dădeam cu fum, parcă deja intra fumul de la grătar și de la miel. Știu că l-ați întors toată slujba, așa cum întoarce bucătarul 12 ore cât un miel pe jăratic, dar știu, mai rămân și eu acum să mai dați încă de două ori la manivelă, dar o să ajunge și în fața lui, nu-i problemă. Vreau să vă spun că starea de sărbătoare se creează, nu ne-o face nimeni cadou. Mâine va fi o zi pentru cei care se vor trezi de după 1 mai. Unii o să creadă că e 2 mai. Acum, pentru unii va fi o duminică, poate că vor fi și câțiva curioși să vadă că duminică dimineață pe la 7-8 e lacătul pe poarta bisericii. Poate vor fi și de ăștia. Poate că cineva până la 11:30 se uite, dar ăștia ce fac, au intrat în concediu, n-au luat de 1 mai, că nu așa, și fac duminică. Vedeți, nu trebuie să avem pretenții, nu suntem toți, cum v-am mai spus și altă dată, nu suntem toți în biserică. Unii sunt și acum, să știți că există un ritm, nu știu, o să învăț până la urmă melodia, de vreo 3 nopți, nu se aude altceva decât, eu am crezut că e vorba de un motor diesel foarte mare, care am crezut că vreun vecin și-a angajat pe cineva să care ceva din curte. Nu. M-am trezit, m-am uitat în stânga, în dreapta, nimic. Probabil că din vreme în vreme
ascultându-se același zgomot, cred că e vorba de un refren, că între strofe nu se cântă așa ceva. E vorba de o tobă, acum nu știu cu ce e propulsată ea, dar vine de la, e rămășiță de la imnul, de la Mamaia, știți că vine, curge, de, eu sunt vecin cu Năvodariu, dar așa, vă, 10 km. Și cred că vine după mare, așa, spre noi, unda respectivă, să știți că am închis geamurile, dar nu am niciun efect, că ea vine pe pământ, nu vine pe afară. Și acum mă gândesc eu, măcar să treacă la strofa ailaltă, că de ritmul ăsta m-am cam să trebuie. Sau ăsta o fi canonul. Să știți că e foarte important ca să ne trezim, să zicem, măi frate, ce nu merge? Păi, bă, ăla e canonul. Înseamnă că aia e sărbătoarea, să știți. Și m-am gândit de vreo săptămână de când tot e cu imnul ăsta, cred că face parte din imn totuși, zic eu așa, că prea e de multe ori, m-am gândit cum pot eu să dorm liniștit cu acest lucru. Și am zis așa, bă, tată, păi stai așa, păi sfinții părinți să culcau numai pe un dulap de la o blană. Zic, n-aș putea eu să dorm așa cu atâta lucru? Păi alții erau zgâlțuiți de demon, de una alta. Eu, oricum, e foarte bine ceea ce mi se întâmplă. Și știți că în momentul în care am simțit lucrul acesta, am intrat în sărbătoarea învierii. Și am zis, nu există înviere fără răstignire înainte. Și zic, mâine dimineață e învierea și acum, zicem înainte. Dar